pungi, amenințări astăzi la necropola de animale din Chișinău, acolo unde au venit pentru un control inspectorii ANSA și responsabilii de la primărie. Directorul instituției s-a arătat deranjat de prezența presei, mai ales după ce au fost descoperite numeroase abateri. Apărătorii drepturilor animalelor ne-au comunicat că lunar, acolo, mor în chinuri groaznice zeci de animale. De norme sanitare nici vorbă, iar de jur împrejur sunt doar oase și câini morți. Asta în timp ce pentru 2022 necropola a cerut aproape 9 milioane de lei din bugetul primăriei. Imediat ce au zărit camera de filmare, inspectorii au decis că astăzi nu e o zi potrivită pentru verificări și au plecat. Aceste imagini au fost expediate la Jurnal TV de Asociația Societatea Gumană, care apără drepturile animalelor. Voluntarii spun că în timpul vizitelor la necropolă au văzut zeci de câini morți sau uciși, animale care se mâncau între ele și curent deschise. Unii câini erau plini de paraziți și mureau din cauza infecțiilor. În fotografii se văd cuștile supraaglomerate. O plângere în acest sens a parvenit și la ANSA, care a mers astăzi cu un control la necropolă, acolo unde sunt ținuți în jur de 500 de maidanezi. Inspectorii au depistat din start că lipsește autorizația sanitar-veterinară, fapt ce l-a nemulțumit pe șeful instituției. Hai vă rog să așteptați după poartă, terminăm controlul și pe urmă ne expunem test fiecare opinia lor. De ce după poartă? Vă încurcați, nu avem control aici. Acesta a solicitat de mai multe ori echipe Jurnal TV, voluntarilor și funcționarilor de la primărie să părăsească teritoriul, iar pentru a fi mai convingător, a trecut la pumni. Выйди вы отсюда! Я сотрудник примерии гарантии. А вы снимаете сюда, пожалуйста. Ее вниз факт-шоу. Для вас он залезет? Сотрудники некрополя. Вот замдиректор Ильинич, он стал провоцировать скандалы, провоцировать драки, то есть пытаться всех выгнать. И одно из условий инспекторов ANSA было, чтобы вывести отсюда всех, и в том числе и телевидение, чтобы никто ничего не снимал. Între timp, apărătorii drepturilor animalelor au inspectat de sine stătător necropola și au depistat zeci de abateri. Cadavrele câinilor nu sunt nimicite corect, ceea ce poate provoca o adevărată epidemie în rândul patrupezilor. Они вырывают траншею, кидают трупы и закидывают часто буквально 10 сантиметрами земли, и животные растаскивают эти трупы по территории. În plus, de aproape un an aici nu există medic veterinar. Asta înseamnă că instituția nu sterilizează, nu vaccinează și nici nu tratează câinii, deși primește bani din bugetul local pentru asta. Вот клещи, вот здесь, скорее всего, какой-то лишай или демодикоз. Вот так собаки на территории клещами и кровью тоже переносится много заболеваний. Деранжați de prezența voluntarilor și a presei, inspectorii ANSA au decis să nu mai facă astăzi niciun control și împreună cu șeful necropolii au fugit de jurnaliști. Au spus că vor reveni în altă zi fără martori. În așa caz eu nu pot să-l fac control când unul bate pe altul. Pentru ce? Eu am cerut să fiu așteptați colaboratorii primăriei, să fiu așteptați afară. Acum să discutăm despre neregulile care sunt aici. Din tâi să zipsteți neregulile și pe urmă zipstăm. Sunt mai multe rapoarte ale ANSA. După decizia controlului vom discuta de toate neregulile. Bine? Sunt mai multe deja rapoarte existente, inclusiv de direcție făcute. Da, eu știu. Problema de la necropolă rămâne însă nerezolvată. Очень много получаем жалоб по тому, как содержатся животные в данном заведении, о том, что они все в плохом состоянии, о том, что здесь животные не докармливаются, то, что они погибают, пропадают, при этом списываются огромные суммы денег. Они получают деньги, да, но они не дают отчетности, полной отчетности за эти деньги, за то, как они расходуются. Și asta în timp ce instituția cere să-i fie alocați 8,5 milioane de lei pentru 2022 din bugetul primăriei. Necropola de animale din Chișinău este locul unde ajung câinii fără stăpân din oraș. Aici aceștia ar urma să fie sterilizați, ținuți până se vindecă, după care, dacă nu sunt adoptați de doritori, ar trebui aduși în locul de unde au fost prinși. Aceste lucruri nu se întâmplă însă, iar din cauza supraaglomerării, instituția s-a transformat într-un adevărat lagăr de concentrare pentru câini. Deseori aceștia rămân închiși aici an la rând până când se infectează și mor. Un raport al ANSA de anul trecut a demascat 19 abateri. Pe lângă faptul că patrupezii nu ar fi hrăniți corespunzător, experții au mai constatat că pe teritoriu nu sunt respectate
respectate normele sanitare, peste tot fiind împrăștiate oase de la cadavrele animalelor. Un alt raport al primăriei din vara acestui an arată că peste 400 de câini au decedat din cauza condițiilor crunte, iar alți 500 au dispărut.